analiză asupra ordonanței așa cum a fost transmisă, o discuție cu colegii de la impozite și taxe, apoi împreună cu consilierii locali vom lua o decizie asupra acestui subiect. Trebuie să ținem cont, aici este și statul român în această industrie, cu loteria română. Trebuie să definim foarte clar ce înseamnă jocuri de noroc și să luăm o decizie în interesul botoșenilor. Jocuri de noroc înseamnă doar aceste păcănele de care se discută sau înseamnă și biletele de la loto, de la loteria română. Să nu afectăm nici această latură care nu este atât de nocivă și care este o tradiție a românilor să joace la loto. Apoi trebuie văzute și am câteva notificări ale cetățenilor din zona Grivița. Trebuie văzută dacă luăm această decizie pentru întreg municipiul Botoșan sau doar pentru anumite zone. Putem face acest lucru și trebuie ținut cont de faptul că acest fenomen nu este stopat în totalitate doar pentru hotărârea Consiliului Local, în moment ce există varianta de a juca online.